Salutare toată lumea, eu sunt aici, să facem un tutorial cum să vă puneți textură pe Minecraft. Am văzut o grămadă de oameni pe Skype, pe Facebook, îmi zic: Edi, cum ai pus textura aia? Edi, cum ai făcut chestia aia pe Minecraft să pui textură? Și tot mă întreba și acest videoclip pot fi răspuns la toate întrebările voastre. Scrieți pe Google texture pack for Minecraft 1.8 și îți va apare acest site, minecraft.texturepack.texturepacks, și o să vă las acest link în descriere ca să mai căutați. Apăsăm. Și luăm de aici o textură care ne place nouă, cum ar fi Firewolf. Apăsăm. Ne uităm ce mai este pe aici. Și aici scrie Download Now. O să apăsăm aici unde scrie Download Firewolf Research Pack. Apăsăm. Da? Aici este Polyg textura și aici Firewolf Research Pack Download. Și acum o parte importantă, după ce s-a încărcat chestia aici, o trageți direct în desktop. Nu mai trebuie să o deschideți, faceți toate chestiile, o trageți direct în desktop. După aia închideți Google-ul și intrați aici la bara de căutare, scrieți la 100 data, updata. După aia apăsați Enter și îți face un folder și aici primul o să fie Minecraft, apăsați pe Minecraft. După aia apăsăm pe Research Pack și o să introducem asta aici. Move to Research Pack. Mai avem aici încă una, o să ștergem, că sunt mai multe copii. Și am terminat. Deci acesta o să fie tutorialul cum să pui textura. Închidem. Deschidem Minecraft-ul și vedem dacă am mers textura pusă. Și da, dacă vă place acest gen tutorial, apăsați pe like, să-mi cât mai multe. Că chiar vreau să vă suport la videoclipul ăsta. Că am văzut mulți oameni care mă întreabă cum să pui textura, Păi uite acum, auzi, vară unde vă pune textura. O să apăsăm pe opțiuni, pachete de resurse și să căutăm. Uite, Firewolf. După aia dai pe terminat. Vedem dacă a mers. După cum vedeți merge. Single player. Texture pack test. Încarcă lumea. Da, după cum vedeți, lumea merge. Deci, merge textura. Uitați aici. Blocul de diamant, măcar ca să nu uiteți că nu a mers. Uitați cum arată blocul diamant. Lemnul cu doar arcul și chestiile de pe PvP nu au fost prea, nu au fost modificate. Dar restul cufărul, crafting-ul, furnalul, vedem cum arată. Uitați cum arată chestul, crafting table-ul și furnalul. Arată toate diferit. Da, băieți, cam atât a fost cu acest episod de tutorial cum să pui textura pe Minecraft. Eu am fost Edi, ne vedem data viitoare. Pa, pa!